Inundație în parcul Drumul Taberei, singurul din București reabilitat cu bani europeni, inundație din cauza ploii. Un telespectator Digi24 ne-a semnalat că asta se întâmplă de câte ori plouă și că, mai mult, aspersoarele continuă să funcționeze, chiar și când afară toarnă cu găleata. De altfel, asta se și vede în imaginile pe care ni le-a transmis Andrei Militaru. Din cauza bălților uriașe, trecătorii sunt nevoiți să meargă prin spațiul verde. Parcul Drumul Taberei, cel mai mare din sectorul 6, a fost redeschis în mai anul trecut după lucrări de reamenajare care au costat 18 milioane de euro. Și profitând de aceste fotografii, vă reamintesc, dacă ați fost martorii unui eveniment care poate deveni știre, contactați-ne. Fie pe secțiunea Digivox a site-ului digi24.ro, fie pe e-mail sau pe contul nostru de Facebook. Ne puteți contacta și telefonic, iar fotografiile și eventualele filmări le puteți transmite foarte ușor pe WhatsApp. Numărul este de asemenea afișat pe ecran, 0771 100 304. Vă rog să ne comunicați numele dumneavoastră și locul din care transmiteți.